Salutare toată lumea! Bine v-am găsit la un nou episod. Meșter, mă. Dă-ți-mă, mă, și eu. E bule! De anul trecut. Mă, ce dracu ai pizas? Mănâncă sandwich. Și Enviș. Mai zi odată. Și Zi odată sandwich. E, mă, și Enviș. Care, bă? Și... Și... Uite, s-o mă să mă câți, fratele. E, mă. Și Enviș. Uite la mine, fără să râzi. Și Enviș. Bă, bun. Am bășit. Ți-ai dat drumul în mână cu ai, dă-te, nu mai dai noroc cu mine. N-am mâncat și Enviș. E, mă, lapte. Să discut. Cum ar fi să bei lapte din ăla? O să mergi și cu cola. Lapte. Și Enviș. Cum e? Nu mai da cu zoom. Și Enviș. E, și uite așa a făcut și Dumnezeu. O împărțit la mai mulți. Numai mie mi-a împărțit. Ție nu-ți dau. Dar de ce, mă? De ce ești bulangist? Măi, vorbești mai ușor și lasă-mă să mănânc și Envișul. Mănâncă, mănâncă. Hai. Hai să-ți tragi pula. Și Enviș.